Dincolo de măștile de ciocolată, răsfățul de la cosmetică poate merge până la masca de aur, care este de departe cea mai prețioasă. Formula excepțională a acestei măști, obținută din apă combinată cu acid hialuronic, magneziu și sare minerală concentrată din Marea Moartă, precum și particule de aur mineral, îmbunătățesc elasticitatea și fermitatea tenului, care capătă o nobilă și remarcabilă catifelare și culoare. Astăzi vă vom prezenta masca tonifiantă cu particule de aur. Este o mască de fermitate, o mască destinată tenului peste 30 de ani, o mască luxuriantă, îmbogățită cu minerale și particule de aur, ce conferă fermitate și suplețe tenului. Se va aplica numai pe tenul bine demachiat. Demachierea se face cu un demachiant specific tipului de ten. Îl vom aplica prin mișcări circulare pe toată suprafața pielii. Tenul este pregătit. Vom aplica masca. Este sub formă de gel pe toată suprafața feței, opolind zona ochilor. Masca se pune într-un strat gros, lăsând particulele să acționeze. Este îmbogățită cu acid hialuronic, care umple ridurile și redă fermitatea feței. Această mască conferă tenului o senzație de prospețime, de suplețe și de catifelare. O vom lăsa să acționeze 15 minute, timp în care tenul va absorbi acidul hialuronic, iar particulele de aur vor acționa asupra epidermei. Odată terminat timpul de acționare, vom începe ștergerea ei. Se va șterge cu mișcări legere. Odată îndepărtată masca, pielea este catifelată, suplă și vom începe hidratarea ei. Aceasta a fost masca luxuriantă cu particule de aur. O recomand tuturor doamnelor cu tenul matur, doamnelor peste 30 de ani. Solicitați-o în saloanele de frumusețe pentru o suplețe și pentru o fermitate a feței și catifelarea tenului.